fidelitatea și loialitatea unui om nu trebuie să fie niciodată legate sau condiționate de un acord. De acum îți sunt loial dacă și tu o să-mi fii loial. Nu trebuie să fie niciodată o condiție. Îți sunt fidel dacă și tu mi-ești fidel. Fidelitatea și loialitatea nu trebuie să fie niciodată văzute ca o obligație sau un acord, ci trebuie să fie urmarea firească a sentimentelor pe care tu le ai. Îți sunt loial pentru că simt să fiu. Îți sunt fidel pentru că simt să fiu. Încercând să controlezi aceste două lucruri, îți vei face mai mult rău decât bine, pentru că vei încerca să pui un ambalaj frumos pe sentimentele urâte pe care nu vrei să le vezi. Nu vrei să accepți că omul de lângă tine nu mai simte să-ți fie alături. Și asta nu va face decât să amâne inevitabilul. Dă voie lucrurilor să fie așa cum sunt. Dă voie oamenilor să simtă ce vor să simtă, când vor să simtă, cum vor să simtă. Pentru că încercând să controlezi viețile altora, vei pierde controlul vieții tale. Lucrurile sunt făcute să fie simțite pe moment. Nimic nu este permanent, totul există acum. Iubirea, ura, fidelitatea, loialitatea, minciuna. Așa că nu încerca să păstrezi ceva ce nu a fost niciodată al tău, ci bucură-te de tot ce ți se oferă atunci când ai șansa. Pentru că încercând să salvezi ceva ce speri să ai în viitor, este posibil să pierzi ceva ce ai în prezent.